Păpușile mai așteaptă, vine o clientă, nu am nevoie de relații, de ce mă bate toată lumea la cap? Eu îi spun, te rog, puneți adevărata întrebare. S-a dovedit că nu ea nu avea nevoie de relație, ci el. El a spus că îmi place, dar când mă gândesc că trebuie să mă adaptez, să-ți respect spațiul, să-mi păzesc limbajul, mi se face greață. Mai bine așteaptă să vor face păpuși realiste. Asta a durut-o, pentru că este un refuz și pentru că seamănă cu adevărul. Acum 40 de ani, oamenii comunicau strâns, se atinge. Mergeau în vizite în grupuri mari, beau și mâncau lucruri nesănătoase. Și acum, cine mai merge la vizită? Oamenii au uitat să tolereze imperfecțiunile celorlalți. Viața nu se va mai întoarce înapoi. Omul nu mai are nevoie de om, ci de un AI într-un corp perfect. Cât a mai rămas de așteptat? Nu mult. Să recunoaștem individul de carne mediu, ca program, este mult mai previzibil și limitat decât un robot inteligent. I-am spus, hai să așteptăm păpușile ideale. Și cât timp așteptăm, să nu ne mai rușinăm de imperfecțiunile noastre. Păpușilor nu le pasă dacă suntem epilați sau nu, slabi sau supraponderali, zâmbitori sau furioși, să ne servească ele, ca roboții aspiratori. Iar noi le vom folosi, să ne facem mai fericiți. Iar cei pe care îi deranjează mirosul nostru sau 1 kilogram în plus nu ne pasă. Așteptăm păpușile.